Tu n-ai murit, pentru că eu sunt trupul tău care vorbește cu vorbele tale, când dragul este mie pe lumea asta, cu iubirea ta mă gândesc la amorul tău. Mihai, dacă ai ști cât de tare îmi lipsești, ca și ochilor, pietrelor și curcubeilor. Le-am zis de tine că întârzi, le-am zis că nu treci de sânge, ne trebuie să renaști și nici așa n-a podat de raze ca să ne fii cu noi pe față, Mihai. Nu de înțelepciune duc lipsă, de cântec m-auzi, de cântec m-auzi, de cântec m-auzi. M-a apucat apoi a pietrelor, apoi a ierburilor, m-a apucat apoi a fructelor de toamnă. Mihai, cineva trebuie să guste această apoi e coaptă și miezoasă, creierul sâmburos al acestei apoi nu este creier descreierat. Ca dovadă, timpul ce trece, secunda prea repede ce ni s-a dat, ca dovadă locul tău în sâmburele limbii acestea, ca dovadă inima ta ce-a făcut pat din creierul meu, ca dovadă singurătatea mea, care nu credeam să învăț a muri vreodată. Iar te-ai cufundat în stele și în nori și în ceruri înalte, de nu mai uita în calde sufletul vieții mele. În zadar, râuri în soare, grămădești în a ta gândire și câmpiile asire și întunecata mare. Piramidele învechite urcă în cer vârful lor mare. Nu căta în depărtare fericirea ta, iubite. Astfel zise Meditica, dulce netezindu-mi părul. Ah, i-a spuse adevărul. Eu am râs, n-am zis nimic. Hai în podul cu verdeață, unde izvoare plâng în vale. Stânca stă să se prăvale în prăpastia măreață. Acolo, în ochi de pădure, lângă balta cea senină și sub trestia cea lină, vom ședea în foi de mure. Și mi spune atunci povești și minciuni cu a ta guriță. Eu, în fir de romaniță, voi cerca de mă iubești. Și de-a soarelui căldură, voi fi roșie ca mărul. Nu-i desface negrul părul să-ți astup cu dânsul gura. De mi dau o salutare, nimeni în lume nu o să știe, căci va fi sub pălărie. Și apoi cine treabă are? Când prin grenci s-a fi ivit, luna în noaptea cea de vară mi ținea de sub soară, tu-i ținea de după gât. Pe cărare în bolți de frunze, apucând spre sat în vale, nu-mi da sărutări în cale, dulci ca florile ascunse. Și sosind la porții praf, vom vorbi în întunecime. Grija noastră n-ai bun nimeni, cui ce-i pasă că mi-ești drag. Încă o gură și dispare, ca un stâlp eu stau în lună. Ce
Ce frumoasă, ce nebună e albastra în dulce floare. Și te-ai dus, dulce minune, și-a murit iubirea noastră. Floare albastră, floare albastră, totuși este trist în lume. Închipuiește-ți că dintr-un om cu simțire, dintr-o ființă aievea, n-a rămâne nimic decât o lungă și întrupată desperare. Tu nu cunoști asemenea oameni. Ei nu pot aparținea cercurilor în care te miști tu. Ei sunt jos. Când o inimă pierdută în mizerie, în apăsare, în neputința de a cultiva simțiri, când o asemenea inimă și-a ridicat aspirațiunile până la tine și le-a ridicat fără voință, neputând să le reziste, ce-ar simți un asemenea om? Întristare? Asta nu e întristare. Desperare? Asta nu e desperare. E o agonie a sufletului, o luptă vană, crudă, fără de voință. Desperare ucide. Această simțire muncește. Martir este numele amorului meu. În fiecare fibră ruptă este o nemărginire de dureri. Și nu deodată, fibră cu fibră se rupe inima mea. Moarte în moment. Desperare e timp. O asemenea simțire este iadul. Poți tu să-ți închipuiești un asemenea simț, fără să plângi? De milă? Nu. De îngrozire? De piatră să fie o inimă. Este o margine care s-o miște. De venin să fie un suflet. Sunt dureri care trebuie să le îndulcească. Și nu e durere mai mare decât a mea. De ce sunt eu în lume când tu ai fost menit să fii? Mersul câmpului de cerbi. Eu te văd răpit de farmec, cu mâini, cu
glas de mor, în a apei strălucire, întinzând piciorul gol. Și privind în luna plină, la făpaia de pe lapte, anii tăi se par ca clipe, clipe dulci se par ca veacuri. Astfel zise lini pădurea, bolți asupra-mi clătinând. Și eram la echimare și-am ieșit în câmp, râzând. Astăzi, chiar de m-aș întoarce, a înțelege, n-o mai pot. Unde ești, copilărie, cu pădurea ta, cu tot? Față de-a purul ziua cea de azi. Când unul trece, altul vine în astă lume a lui mamă. Precum când soarele apune, el și răsare se pare cum că alte valuri cobor mereu pe același val. Se pare cum că-i altă doamnă, ci-n veci aceleași frunze. Înaintea nopții noastre umblă crăiasa dulcii dimineți. Chiar moartea însăși e părere și un vis fiermic de vieți. Din orice clipă trecătoare, ăsta adevărul înțeleg, ce sprijină vecia întreagă și învârte universul întreg. De aceea zboară în acesta și se cufunde în trecut. Tu ai și acum comoara întreagă, ce-n suflet bun ai avut. Cu mâine, zilele ți-a dat. Cu ieri, viața ta uscați. Având cu toate astea în față, de-a purul ziua cea de azi. Priveliștile sclipitoare ce-n repes șirul se dișterne. Repauză nestrămutat. Tot
ce-i mistic, iubite barde, în acest suflet ce ție ți arde. Nimic nu e, nimic al meu, e tot al tău. Cinicie ducigătoare visuri de plăcere. Dar nu mai pot, adorului tărie, cuvinte dăduioaselor mistere. Vreau să mă neg de dulcea învăpăiere acelui suflet ce pe al meu știe. Nu vezi că gura-mi arse de sete și în ochii mei se vede în friguri chinul? Cu o suflare răcori suspinul, cu un zâmbet faci gândirea-mi să se îmbete. Fă-mi în sfârșit dureri, vin la sânul. Caută în frunza cea rară. Stelele nasc umezi pe bolta senină, pieptul de dor, fruntea de gânduri ți-e plină. Nouri curg, razea lor șiruri de spică, streșine vechi ca să le lună ridică. Scârție în vânt, cumpăna de la fântână, vale în fum, fluiere murmură în stână. Și osteniți, oameni cu coasa în spinare, vin de la câmp, toaca răsună mai tare. Clopotul vechi umple cu glasul lui țara. Sufletul meu arde iubire ca para. Ah, în curând satul în valea munțește. Ah, în curând pasul spre tine grăbește. Lângă salcâm stavăm noi noaptea întreagă, ore întregi, spuneți voi cât îmi ești drag. Ne-am răzimat capetele unul de altul și surâzând vom adormi sub înaltul vechiul salcâm.
cine pe ea n-ar da viața lui toată. De mult s-a stins în drum, în depărtări albastre, iar raza ei abia acum luci vederii noastre. Icoana stelei ce-a murit încet pe cer se sune, era pe când nu s-a zărit, azi o vedem și nu. Tot astfel cât al nostru dor pieri în noaptea adâncă, lumina stinsului amor ne urmărește. Cum aș mai scrie pe umbra ta, Eminescu, sub clopotul inimii tale de aur, atât de rotund, atât de duios, de doinit, atât de înălțător, când bate, când răsună în mine, când limba ta caută graiul mai dulce, mai viu decât cel în care mă pierd, în astăzi și timpul ce curge spre plâns, cum nu m-aș duce nici ca frunzele toamna, nici ca izvorul tăinuit de munți, cum m-aș rămâne sub ochii tăi când plouă și tu încă ne înveți cum nu se moare
cum nu se moare, iată astăzi printre tei, pe banca din grădină tu-mi amintești de buciumul străvechi, de clipele șoptite de zbuciumul iubirii. Da, acum cuvintele înfloresc sub pleoapele tale, Eminescu, pe chipul tău, în trupul altor timpuri, altor vieți, prin care am trecut, prin care trecem încă, înduplecați de versul tău rostit. Trebuiau să poarte un nume, un singur nume, li s-a spus Eminescu.